trebuia să Letal să nu facem un program variant, așa, nu să fie... Hai, chiușa. Vede tot și... Banul pentru vestă, nu vezi? Mai repede, nu? Hai, să vă distrați. Continuăm în același registru de rock semi-brutal cu formația Rock Wars. Cu alte cuvinte, războaiele rockului. Rock Wars, Thomas Popescu la chitară și Darius Radu la tobe. Ia uitați-vă, fraților, e cu Flying View. Da, deci e verde, e Flying View ecologist. La Thomas, formația Rock Wars. Thomas și Darius. Acțiune cu formație și cu un instrument complementar, să zicem așa. Bine, mă! Bine! Mircea Nicola? Ok, dacă a venit să vină în spate, dacă n-a venit...